Bună ziua, sunteți pe canalul Marius Ceban și astăzi vom juca Brawl Stars. Vom deschide un Mega Box și vom mai juca la misii. Vom face două misii. Hai întâi să deschidem ce avem aici. 10 gemuri. Mega 69, nimic interesant. Cu Mega 6. Oh, Star Power pe Penny. Îl vreau pe Gale. El este mifică la moment. Mi-a căzut Nani. Super. Avem de făcut o misie pe Brawl Ball. Acum și ne uităm. Pe Haste nu o să facem, păi n-am chef. Hai să jucăm întâi cu Star Power-ul. Cine ți-a dat voie, вообще? Acum își voi reveni. Gata, am revenit. M-a rugat tata să fac un lucru. Nimic. Eu am înțeles ce face Star Power-ul. Star Power-ul când este distrus aceasta. Acum veți vedea ce face Star Power. Mie îmi place Star Power-ul. Este super Star Power-ul. Știți vorba aceea, mai bine ceva decât nimic. I-am pierdut un gol. Acum și voi face Star Power-ul. Wow, ce bucnitură! Vom pierde, mi pare că, sau nu? Acum veți vedea. Să-mi bag în Dynamite. Am pierdut, precis. Hai încă o dată. După vom juca la dinozaurul celălalt gigant. Apropo, Star Power este super, fiindcă îmi va da rep de ultimata din nou și asta va fi super de neuitat. Să vă abonați și să dați like. M-am chinuit o întreagă oră. Am ajuns la foarte departe, păi aveam 151 și am fost la bounty deja la level 2 deja, știți? Nu-mi place că nu... Chiar nu înțeleg și gol. Mai facem încă două meciuri. Să facem misia. Este super, însă voi reveni deja când voi avea
când voi câștiga acest meci, următorul. Hai să jucăm vreo 2 meciuri de Super City Rumble. Am uitat deja. Și după deja se termină videoclipul. Dați like și subscribe. Hai să începem. Deja sunt la a doua misie, în orice la doilea level, hai să spunem așa. La hard. Lângă este sora mea și e țipă. Voi reveni deja când voi câștiga. Sau... Hai, dar vreau să-mi fac Star Power și nu pot. Știu ce fac. 1, 2, 3, 4, 5. Super! Dragonul. Sora mea plânge lângă, așa că voi face deja că după acest meci voi face o pauză și voi încerca deja și singur. Azi pierdem, mi pare că... Da, nu știu. Fac o pauză. Gata, termin căci sora mea plânge. Să dați subscribe și să vă abonați pe canal.